Nea Nicolae nu vrea să ne le dea felul 2. Nu mai lasă, felul 2 mai bun. M-a făcut popa cu film. Ne-am organizat la București. Am zis, cum a fi dacă vrea copii, unul la ortodox și unul la... Nu merge, nu-i frumos. I-a spus supa. Vedeți? El i-a rândea ca mine. Am înțeles, nu mai vreți. N-am mai orice la supă dacă e asta. Ăla mai Eu nu știu cum vă mai să fie fibra. Atâta nu fibra la voi. cantor. Dacă-i dă la praf. Asta altă e bună. Și Eu plecă? ăsta ne filmează. Eu sunt cu deșteptarea, încolonarea, că vine Teo cu filmarea aici. Acum mâncăm, nu ne filmăm că mâncăm. Nu, păi așa e bine, să se vadă că mâncați mult. Mai Voi nu aveți aici cod la Wi-Fi, nu? Da, avem. Nu, e bakery aici, nu? Da. Dar nu aveți casă. Yeah, it's and you stream now. Oh my, this is my beautiful miss. El a avut inima prea mărită de copil și avea și galbenă și și era și mare. Deci noi știam bine pe Florica și pe... Ăla mare, ăla mic, ăla mai mare, mai băiuță, ăla e mai era mare la și la vârstă, era This is a poor family. They have to eat down. They are not allowed to go on the table. Because he's the boss, that's why. He is the boss in a house. When he wants something, everybody jump. Delia, îți filmăm aici casa și după aia ne dai în judecată că ți-am filmat casa, nu? Auzi? M-am un pic ca să verific. Poți să dai drumul la calculatorul tău, la laptop. Ia tu de acolo și pune The Theo and Hannah Show. Și se duce pe Ustream. Ia și... Nu, Ustream. Dar dacă te duci și așa. Ustream.com. Vreau să văd dacă merge direct. Doamna Hane? Smile, doamna Hane, așa. el, săracul, când ne-a trăiat, Să ai poză când a fost mic, te duci ca mie, părul era ca mie, alb ca mie. Vara să face și el blond ca mie, că noi eram doi, vara ne face mai blond. și casa de Că păr. la soare ne albit, asta țin scurt. Dacă e lung, atunci și el e mai blond, dacă te frunge scurt, Ăla era tata meu. că tătul taie foarte, foarte jos la rădăcină. Că și eu dacă mă duc acum, nu-s mai așa blond. Că pe mine soarele mă îmblătește. Du-te la The Theo and Hannah Show. Și te uiți tu. Vreau asta ce-ai cu mine? Let's do that too. Let's record them too. Am mai avut doi băieți în România, dar au murit. Și eu când am Mașina. venit în face. Mașina? Filmează pe inspectorul Cuso. Și tot așa, deci nu-ți vin acolo. Pop, care a fost bărbatul său. Asta nu mă și acum a plecat în România?
Păi, ești ignorat. Ha? Just like playing around with your phone and you know what you're doing. Dar i-am cu silabii. I-am cu silabii. Dar eu, câțiva pe vremea ungurilor, o fost silabii, câțiva au fost o măsălă japonă. Ea care cum cum o s-a prins. schimbat. Cum să spun, mătușa mea și bunica mea, mama lor, Vă filmez cum mâncați ascuns? Uite ce lucrurile ai de mine. așa se întâmplă cu Teo, vino un pic. Ia-l acolo, pentru să deschid ouă, pentru că celelalte sunt cu iprele. Hai, mama Elena. Îți place afară, da? Domnul Herlo. Domnul Herlo de la Arad. Găsit-o, Aurel, lângă un dumpster. De așa mică, cu sticluță i-am dat lapte. Am vrut să-l străcut și am crezut că îmi face bolul. El este George, americano. Hey, George. He's taking George a picture Americano. of you. Say hi to the camera. You're gonna be on YouTube. Dragi copii. Te-ai încălzit de la supă. Delia, trebuie să zâmbești. Așa. Zâmbiți, vă rog. Ia. Sunteți în camera? Da. Zâmbiți, sunteți în camera. Am să vedea dacă picture. Yeah, it's live, Christina. If you go now on internet, it's live. Yeah, acum, dacă cineva, toată lumea, all over the world, honest. Cine se uită acum la Teo în Hana Show, toți văd că este live. Uite, dacă ducem la internet acolo, poți să vezi că e live. Yeah. Că de-aia l-am și făcut. Că filmez eu, mie îmi place, am luat și acum aparatele de filmat ca să filmăm mai încolo. Și când am fost la Crăciun la ei acasă, mie îmi place să filmez, știi? Are cineva, să gândi cineva la treaba asta, că și noi avem, dar noi nu filmăm. Nu, mie îmi place. Eu și multe le pun pe Facebook. Care râde mai bătrân? Serios, multe le pun pe Facebook. Dar până atunci trebuie să te add like a friend, so we can see Ia, it. nu suntem friends? Ia, eu nu știam. Pentru că ea e prietenă bună cu sorul mea. Chiar cum a vorbit cu Ica. Ia, vezi că mă duc la Delia, ci că ceva, a devenit prieteni. Fac eu, păi Aurel sunt prieten bun cu ei și mergem și noi cu Aurel acolo la ei. Ia. Ai ajuns în mința copiilor. Ai mers. Vezi cum e lumea asta și... Hane, ce faci acolo, Hane? Mânc, Te apucași la mâncate? ia. Aoleu. Vai, am gândit, ajunge, dar nu ajunge farfurie. Extraordinar cât poți să-și în farfurie. Și eu am o problemă că mi-e greu.
only the people, the mountains don't see each other, but the people see each other. So let's live peaceful, peace. И выйдем. Să fac altul bogat. Hai, Florica, acolo am altă servire, super. Buffet style? Hey, go ahead. Yeah, și românește, și germană, și engleză. Dar sora o confundat, nu-i româncă, e olteancă. E olteancă. Vă rog frumos, deci nu vorbește românește, vorbește oltenește. I-am spus de la început, tu nu înveți românește, tu înveți oltenește. Fusăi, mă dusăi, veni, mâncarăm, luarăm, plecarăm, fusărăm, ne dusărăm. Stai jos și mănâncă și pe tracă. Și nici n-am voie să comentez, că e nemțoaică. Mi-a zis odată stai jos, dacă a doua oară e... Alucând, nu vorbea românește, fostă lui nevastă. Aludorul Cândea? Blonda aia. Da. Vorbea românește, adică nu, bănețenește. Dar era sârboaică, parcă nu? E asta, pentru că ei sunt ceva cu Sârbia, pentru că au ceva neamuri din Sârbia care vin mereu la ei. Ia și știu că de la Beni, știu că vin și la Beni sau pe la Beni, că și nevasta lui, fratele lui Beni sârboaică. Da. Ia, la lui Deni. Nu, Beni Gârneață. Ia. Ala ce cânta la... Nu. Beni Gârneață nu, e ăla care a plecat la Herlos acolo. Gata, știu. Familia, eu sunt lipsă. Lubița lui Herlo. Au zis soțul că vorbesc prea mult. Filmăm aici florile M-am lui insultat deja. sora Delia. Că prea multe știu, prea multe vorbesc. Delia, buchetul ăsta așa l-ai cumpărat sau l-ați făcut voi? Nu mă supăr, eu am bine cu mâncarea. Că nu vorbește înapoi. Ai pupat, moșu, ai pupat? Ai mâncat? Deci cu seama ăsta e făcând de la țară? Da, să și simte că e mai tare, nu așa... Foarte bine. E organic, n-am dat nimic chimicale. Și iarbă, ce-o mâncat pe afară și ghindă și purpui așa. Ghindea vin foarte mult mâncat. Cică deșteptarea în colonarea că vine Teo cu filmarea. Dar nu vine și când vede mașina... Aș vrea eu să văd dacă se mănâncă toată mâncarea aia de acolo. Aș vrea eu să văd și pe asta. Verul l-am tăiat, l-am dat jumate la muncitorii noștri și acum tăiem mult. Să filmăm fetele astea aici care mănâncă mult. Să vadă băieții ce fete au aici. Ia. Uite și pe Cristina aici. Așa, hello Cristina. What are you doing here, Cristina? Trying to cut the turkey. Așa de la 60 de kg. Oh, ok, nu așa. De 49. Și mergeam acolo și cumpăram. Era un neamț acolo și ala creștea cu ochi și cu porumb. Știa.